Bună seara, dragilor! Vreau să vă prezint o sculă foarte interesantă. Panzerul ăsta, cel mai mare, presupun, produs de ei, l-am cumpărat din Dedeman. Bună seara, dragilor! Vreau să vă prezint scula asta. Este un Panzer cumpărat din Dedeman, vreo 200 și ceva de lei. Cel mai puternic pe care l-am găsit la Dedeman și cu care am lucrat astăzi în atelierul meu. Tomart se numește atelierul meu. Și fac și mese, fac și tocătoare, fundulețe. Și haideți să vă arăt ce am făcut astăzi cu el. Deci ar fi astea odată, astea odată și astea odată. Lemn de nuc, lemn de stejar și lemn de mesteacă, foarte, foarte călțos lemn de mesteacă. Ăștia sunt o parte din rebuturi. M-a impresionat Panzerul ăsta, un mare plus pentru el, pentru că chiar duce la tăvăleală. Eu deja, în cauza grosimii materialului, îl am pe ăsta de aici care a și murit și ăsta e de 6-7 ori, 10 ori aproape mai scump. Bine, ăla e pe baterii, dar e un Milwaukee totuși. Și ăsta m-a impresionat, jur. Bun, îl recomand. Își face treaba, nu mai zic pentru casă, pentru un uz casnic general, simplu. Eu la mine îl folosesc zilnic și el se recomandă până la 10 mm. Nu tai eu până la 10 mm, că ar trebui o pânză foarte, foarte mare. În schimb, am așa până la 10, scuze, până la 10 cm, până la 100 de mm. Am așa la 4-5, am așa la 5-6 lemn de nuc uscat foarte, foarte tare. Și e impresionant. La bani, la 200 și ceva de lei, îl recomand sincer. Deci nu se... Pentru ce face el la bănuții ăștia este extraordinar.